Videoclipul de astăzi este mai mult decât un review. Este mai mult o poveste care poate fi tristă, poate fi veselă. Eu o interpretez ca fiind și tristă și veselă pentru că în mare parte am fost acolo de la începutul ei și nu am fost implicat direct, pur și simplu am fost un observator. Astăzi vom vorbi despre Nokia 7.2. Dar înainte de a butona telefonul, a-i face unboxing și toate chestiile pe care le mai vedeți pe aici, aș vrea să vorbesc puțin despre Nokia în sine. Înainte, regele pieței de telefonie mobilă, după care a fost cumpărat de Microsoft și îngropat în același timp. După care cei de la HMD au avut o strategie genială de piață, s-au folosit de elementul nostalgie și din nou Nokia există pe piață. Partea interesantă este că prin ochii celor care au apucat Nokia de dinainte, telefoanele de acum nu mai au același feeling, nu mai au același sentiment, nu mai au aceeași construcție. Practic nu mai există nimic din ceea ce am știut noi că Nokia a fost vreodată. Însă trebuie să menționez și trebuie să apreciez extraordinar de mult efortul pe care l-a depus Nokia de a se reintegra pe piața de telefonie mobilă fără a avea la îndemână resurse atât de mari precum Samsung, Xiaomi, Huawei, Apple și așa mai departe. Practic s-a băgat într-un joc unde giganții industriei de telefonie mobilă deja au teritoriile lor, au absolut tot ce au nevoie, au piață, au consumatori, au fani și așa mai departe. Dar, uite aici, Nokia, după câțiva ani de zile, reușește să surprindă inclusiv persoanele nostalgice ca și mine. De ce spun asta? E bine, veți vedea în momentul în care voi face prezentarea fizică a acestui telefon. Pentru că am observat o evoluție și este o evoluție în bine, însă se putea și mai bine. Și vom vorbi despre asta imediat. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Nokia 7.2, pentru că l-am dat afară din cutie și l-am setat, hai să ne uităm înăuntru cutiei. Aici avem folia în care a venit telefonul împachetat și da, avem buton de Google Assistant. Aici avem cheița pentru sertar, papetărie, foarte multă papetărie. Hai să vedem ce găsim în această cutie. Încărcător, cablu și căști. Da, avem căști, nu sunt cele mai grozave căști din lume, dar hei, sunt căști, sunt gratis, vin în pachet, chiar dacă nu sunt calitativ cele mai bune căști din lume, măcar ai hands-free. Hai să vorbim despre Nokia 7.2. Spre deosebire de modelul trecut, modelul acesta a suferit câteva schimbări și hai să vedem în mare parte despre ce este vorba. Practic rămâne în continuare un telefon mid-ranger cu un look, din punctul meu de vedere, elegant, un look premium, dar nu și materiale premium. Telefonul acesta este făcut din sticlă pe față și pe spate, însă rama este făcută de data aceasta din plastic. 7.1 avea ramă de aluminiu și îți dădea senzația aia de telefon premium. În schimb, senzația pe care o ai atunci când ții telefonul în mână este similară și nu avem absolut nicio curbură pe spate. Practic este plat. De asemenea, avem senzorul de amprentă, un senzor clasic de amprentă, logo-ul Nokia, logo-ul cu Android One, inscripții de la producător și cam atât. Pe partea din față avem un V-drop notch care ascunde camera, senzorii, mai sus este difuzorul pentru apeluri, în partea de jos avem o bărbie pe care este inscripționat logo-ul Nokia. În partea din stânga telefonului avem butonul pentru asistent vocal și sertarul. Îmi place foarte mult să văd sertar clasic și nu sertar hibrid. Mai departe, pe partea dreaptă avem butonul de power care are încorporat un LED alb pentru notificări și care îți arată faptul că telefonul se încarcă, butoanele de volum și cam atât. În partea de sus, microfonul secundar, mufa jack audio 3.5, iar în partea de jos avem gaura pentru microfonul principal, mufa de încărcare și alimentare și grila difuzorului. Îmi place foarte mult designul acestui telefon, îmi place cum se simte în mână și văd că acum este un trend cu această sticlă înghețată, frosted design, pe care l-am văzut la Pixel, a fost implementată și de Huawei, Jumi Juma
și așa mai departe. În schimb, este o soluție pentru amprente, da? Nu ai atât de multe amprente și senzația este foarte fină la atingere. Din punct de vedere al construcției, mi se pare un telefon foarte bine închegat, nu am muchii aiurea care să mă taie, sticla se îmbine foarte bine cu rama, atât pe față cât și pe spate și îți dă senzația aceea de continuitate. Este un candy bar perfect din punctul meu de vedere, neîntrerupt de absolut nicio imperfecțiune de fabricație. Îmi place acest lucru și țin să menționez că este un pas în față. Cam acestea ar fi de spus despre designul telefonului, despre materialele de construcție, iar până acum sunt impresionat. Hai să vorbim și despre ecranul acestui telefon. Ca și data trecută avem tot un panou IPS, de data aceasta este de 6,3 inch în diagonală, ocupă undeva la 82,4% din suprafața frontală a telefonului, are o rezoluție de 2280 de pixeli pe 1080 de pixeli și o densitate de 400 de pixeli per inch. Este protejat cu Gorilla Glass 3, este compatibil HDR10 și bineînțeles avem și opțiunea de Always On Display. Ecranul acesta nu-ți dă deloc senzația de ecran ieftin. Culorile sunt foarte bune, acuratețea cu care culorile sunt reproduse este foarte bună și sunt mulțumit. Mergem mai departe către partea acestui telefon care pe mine mă întristează o leacă și anume hardware. Și de ce? Ei bine, telefonul acesta rulează pe un procesor Snapdragon 660. Ei bine, 660 este un procesor foarte bun pentru vremea la care a apărut el. Însă, în 2019, în momentul în care Androidul a evoluat, aplicațiile au evoluat și ele, și deja simți un pic nevoia de o idee, mai multă performanță, pentru a nu avea acel lag vizibil, ca să-i spunem așa. Chiar dacă nu-ți dai seama, după ce încarci telefonul cu aplicații, vei simți diferența între un 660 și seria 700 de la Snapdragon. Acest telefon vine în mai multe arome în ceea ce privește spațiul de stocare intern și memoria RAM. Cel pe care l-am eu aici în față este de 6 GB RAM cu 128 de GB spațiu de stocare intern, însă există în variante de 4 cu 64, 6 cu 64 și 6 cu 128. În ceea ce privește performanța de utilizare, pe mine mă mulțumește faptul că am Android stock. Ce vreau să menționez este posibilitatea de a te întâlni cu diverse laguri prin interfață sau prin aplicații, laguri minore. Așadar, să nu te aștepți și să nu ai o pretenție foarte mare de la acest procesor. Hai să vedem cum s-a descurcat și în testele sintetice. Voi porni Geekbench 5, 335 de puncte în single core și 1458 de puncte în multicore. Nu este o bestie de telefon, însă își face treaba destul de repede. În AnTuTu a stat o idee mai mult să-mi afișeze interfața aplicației. 173.109 puncte scorul general și în cazul în care sunteți curioși, aveți aici afișate și scorurile la celelalte categorii. Nu am ce să comentez de rău în ceea ce privește performanța și felul în care telefonul se mișcă prin meniu. Un singur lucru pe care îl găsim în plus față de opțiunile stock ale Android One este aici la Display Advanced Pure Display. Aici sunt niște setări automate. Practic, pe Dynamic Mode îți reproduce culorile în funcție de joc, film sau interfață și așa mai departe. De asemenea, avem o opțiune care convertește din SDR în HDR. Practic, nu o să vezi foarte mare diferență, însă este o îmbunătățire mică a experienței de vizualizare a conținutului. Am pornit și PUBG, iar setările au fost automat selectate pe Medium. Cu toate acestea avem puțin lag, sacadează în anumite zone, însă pe mine nu mă deranjează, sincer să fiu. Nu asta contează, contează că rulează jocul și îl rulează chiar foarte, foarte bine. Adică văd că acum nu mai am lag, dar dacă poți să treci peste aspectele astea, ei bine, este un telefon
chiar interesantă și la capitolul gaming. Hai să ieșim din joc și să vorbim despre camere. 48 de megapixeli f1.8, camera principală, 8 megapixeli f2.2, camera secundară ultra-wide și 5 megapixeli un senzor pentru adâncime. Iar aici îmi permit să fiu puțin cârcotaș. De ce? Ok, avem un upgrade de la modelul de anul trecut, de la 12 megapixeli la 48 de megapixeli. În schimb, dimensiunea senzorului rămâne la fel și practic, da, am o fotografie la o rezoluție mai mare, dar asta nu înseamnă neapărat că am și nivel de detaliu mai mare. Deși în teorie ar trebui să fie adevărat, acest lucru se aplică la camerele foto profesionale și așa mai departe, însă acolo avem un senzor de dimensiuni mai mari. Aici senzorul este foarte mic și în cazul în care am 64 de megapixeli, pixelii aceia sunt foarte înghesuiți în aceeași arie. Deci practic nu este neapărat o îmbunătățire a calității, este o îmbunătățire a rezoluției imaginii. Avem din nou branding Zeiss, așadar avem și lentile de calitate, avem blitz cu o singură nuanță de culoare, iar camera este capabilă să filmeze 2160p la 30 de cadre pe secundă sau 1080p la 30 de cadre pe secundă și stabilizare electronică. Camera pentru selfie este o cameră de 20 de megapixeli f2.0, este o îmbunătățire față de modelul de anul trecut, însă nu o îmbunătățire foarte mare. Aici avem setările generale, setări pentru motion pictures, setări pentru single, dual sau picture in picture, în cazul în care vrei să faci acest lucru. Hai să lăsăm pe single. Timer, opțiuni pentru HDR, opțiuni pentru flash, iar aici sunt modurile Pro, portret, foto, video și modul Night. Și pentru că vorbeam de modul Night, ei bine, practic ce face? El face mai multe fotografii la expuneri diferite și după aia alege detaliile cele mai bune din acele fotografii. Însă nu-ți imagina că o să poți vreodată să concurezi cu Apple, Pixel sau Huawei la capitolul Night, însă există și te scoate din încurcătură atunci când vrei să faci o fotografie pe timp de noapte. Mai avem mod slow motion, timelapse, square, panoramă. Deci, practic, nu este nimic nou sub soare în cazul aplicației de cameră. Trebuie să vedem cum face fotografii. Eu personal sunt încântat de fotografiile scoase cu acest telefon. Nu sunt nici uluitoare, însă nu sunt nici foarte proaste. Ce m-a surprins însă este nivelul de detaliu pe care acest telefon reușește să-l prindă pe timp de zi. Și pe lângă acest lucru nu are shutter lag. I-aș fi dorit să existe stabilizare optică, e bine, nu avem parte de acest tratament. Mai rămâne bateria, 3500 cu 10W, adică se încarcă repede, dar nu foarte repede. Și per total consider că este un telefon decent, însă foarte greu de recomandat. De ce? Păi hai să ne gândim puțin. Avem un procesor destul de vechiuț, Snapdragon 660. Avem 3 camere, însă concurența oferă și o cameră telefoto sau o cameră care are stabilizare optică și tot felul de combinații de genul acesta. În schimb, nu cred că este suficient de mult să ai o calitate bună la fotografii. Adică să fim serioși, gândește că noaptea vrei să faci o fotografie, poate nu vrei să o faci cu night mode, dar tot se va selecta un timp mai mare de expunere și toate imaginile pe care vrei să le faci cu telefonul vor ieși destul de blurate. Asta doar dacă nu te sprijini de ceva ca să ții telefonul fix. De asemenea, mai avem și carcasa cu rama din plastic. Xiaomi și Huawei și alți producători în banii aceștia, mai puțin Samsung, am văzut că Samsung s-au dat și ei pe plastic, ei oferă o calitate ceva mai premium. Așadar, telefonul acesta consider că ar fi potrivit pentru cei care sunt ori fan Nokia, ori vor un design cât se poate de simplist și minimalist, precum Nokia 7.2 sau cel puțin așa îl văd eu. Mie îmi place. Sincer, designul îmi place foarte mult la acest telefon, însă nu m-a convins. De ce nu m-a convins? Pentru că, din nou, concurența are în aceiși bani baterie mai mare, cameră cu stabilizare sau cameră cu lentilă telefoto, are un procesor ceva mai nou și poate să spunem că i-aș fi iertat pentru capitolul cameră și baterie dacă mi-ar fi pus un Snapdragon seria 700 înăuntru. Ceva
ceva mai forțos, însă nu extraordinar sau ieșit din comun. Pe de altă parte, fanii stock Android se vor bucura de acest telefon mult și bine. De ce? Pentru că face parte din programul Android One. Asta înseamnă foarte multe update-uri și patch-uri de securitate și așa mai departe. Plus că nu ai o grămadă de bloatware și poți să-ți instalezi ce aplicații vrei tu ca să-ți personalizezi experiența de utilizare. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dă-ți cu părerea despre 7.2 în secțiunea de comentarii de mai jos. Și totuși, ce părere ai despre Nokia în ultima vreme? Eu consider că au evoluat frumos, dar foarte încet. Mi se pare că sunt cu un pas în urmă față de trendul pieței în momentul acesta. Însă încearcă și dacă nu ești de acord cu mine, contrazice-mă.